Salutare! Haideți, dacă tot au trecut sărbătorile, să vă arăt la ce lucrez. Vă arăt mai întâi masa mea de lucru. Aici mă relaxez eu cu pielea și în partea asta e laptopul și monitorul meu la care lucrez eu, serviciul meu, cum s-ar zice. Deci, proiectul ăsta care o să-l fac, vreau să vi-l arăt în mai multe părți, dar pentru că o să stau și pe laptop, nu știu cât o să dureze, câte părți o să aibă, oricum o să aibă multe părți. O să fie ceva gen tânăr și neliniștit. Vreau să fac o geantă, uite că asta am pus-o aici pe monitor. De aici m-am inspirat, recunosc. Deci am vreo 4 poze și am zis gata, geantă din asta vreau și eu. Cam așa arată ea. E neagră, mea o să fie maro. În mare o să fie cam ca asta, doar o să aibă niște chestii diferite. De exemplu, o să fie maro, așa, o să aibă aici unde vine prins. Da, să vă arăt mai aproape. Unde vine prins toarta asta, vine până jos o bandă de piele, așa, cu sută. Pielea e diferită. O să fie la fel fermoarul ăsta, vedeți cum se duce un pic mai în jos, nu stă doar până în colț aici. Mie mi se pare că dacă se duce mai în jos se deschide un pic mai frumos, cum îmi place mie, mai bine așa. Aici pe la colțuri o să aibă chestii din asta, nu știu cum îi cheamă, uitați, am făcut și aici un fel cu un cablu acoperit cu piele, am făcut ca să se vadă mai frumos. Ceva de genul o să fac și la geantă. Asta, strapul ăsta, cureaua asta o să fie din piele. Toartele un pic diferite. Ca idee mi-a plăcut forma gusetului, un pic așa, în formă de trapez, nu dreptunghiulară. O să pun și o căptușeală înăuntru, eu am ceva, o piele de asta de porc, nu știu cum îi zice, un velur de porc am și subțire negru și îl pun în interior, sper să iasă, încă nu m-am hotărât cum îl prind pe interior, dar vreau să pun și dos. Din astea, fierătanii din astea am ceva de alamă, ceva de genul ăsta, din alamă toate. Așa. Și așa, cam așa o să port și eu. Pantaloni de ăștia negri nu prea am, nici pantofi din ăștia, dar nu-i problemă. Așa, haideți să dau înapoi să vă arăt cam ce am făcut până acum. Dar să găsesc un nume bun. Aici am schița. Mi-am făcut așa o schiță pe foaie milimetrică. Mi se pare că lucrez mai ușor și mai rapid când fac un proiect nou. Să lucrez cu hârtie milimetrică. Mi-am pus eu aici niște dimensiuni, cam cât am crezut eu. Când mai uit câte ceva, mă uit aici și mi-amintesc. Așa, eu am o piele maro, ziceam. Este o piele, haideți să vă arăt, este o piele deja vopsită în profunzime. Mă ajut foarte mult când mai pierd timp cu vopsitul pielii. Am tăiat toate bucățile. Haideți să vă arăt ce bucăți sunt. Deci ăsta e fermoarul. Un fermoar. Lungimea asta. Asta o să vină peste. Așa. O să trebuiască să-l cozi și chestii. Astea două gusetul. Astea două guseți. Asta în parte. Pac. Și asta la altă, în partea altă. Wow, ce fain se vede. Se vede șmecher asta. Așa.
Așa cum, cam așa arată. Pac. Astea. Aici sunt două bucăți, cum ar veni lateralele sau fețele, cum s-ar zice, și vin, asta e partea de la fermoar, care vine de-a lungul fermoarului. O să vină toartele prinse de chestiile astea care o să fie cusute aici, pac, pac, până jos, și aici vine toarta, dacă vă imaginați, semicerc. Asta e pielea. Eu zic că o să iasă foarte fain după ce o dau și cu cremă la final, o să arate foarte fain. Așa, deci aici o să fie fermoarul sus și după aia asta vine așa îndoită și vine cusută așa de-a lungul genții sub ea. Și aici o să pun și ceva ca să ceva mai să o dublez cumva, să nu se lase foarte tare fundul. Încă nu m-am hotărât ce o să pun. Mi-am tăiat astea ieri. Îmi place foarte mult să le tai. Până acum n-am greșit nimica, le-am tăiat bine, văd că. Așa și de acum am început treaba. Am făcut astea. Vedeți, astea vin... apropo, o să folosesc ață caramel. Culoare caramel. Cred că se potrivește destul de bine. Astea. Asta e pe guset, aici o să vină și o să fie unde să agați cureaua care vine pe umăr. Așa, și aici vine fermoarul. Așa, vine. Am făcut astea deja și mi-am pus și logo-ul Letter 1 pe ea. Deci am îndoit. Și am pus și un de asta, o bandă subțire anti-stretching, anti-întindere, ca să nu, în timp să nu se întindă prea tare pielea asta. O întărește bine banda asta în interior. Aici am udat un pic pielea și am presat logo-ul pe care l-am. Astea aici o să fie pe laterale și agăți cureaua din umăr. Așa, asta e ce am terminat până acum. Le-am finisat pe margine frumos. Acum vreau să subțiez pe margine fiecare bucată din asta de piele. O să le subțiez pe margine pentru că eu o să o cos pe dos și când o întorc să fie mai ușor. Și v-am arătat cam cum o să fac. O să prind și asta și vedeți, asta am făcut-o cam groasă și uitați ce bombată e aici. Geanta nu vreau să fie așa bombată. Aici am lucrat cu niște piei foarte, foarte groase și n-am subțiat deloc pielea pe margine. Îmi place ce am obținut aici, numai că pentru geantă vreau să subțiez un pic. Aici am velur, vă dați seama, de 1 mm, 1,6 sau 1,8. Și asta e la fel, e piele de 1,6, ceva de genul 1,8. Adică au fost chinuială la cusut asta. Și l-am întors. Adică l-am întors, am întors-o destul de ușor. Da, deci trebuie să subțiez asta. Am început să subțiez aici, subțiez cam 1,5 cm, cam așa. Asta deja am subțiat-o. Aici, așa. Am ascuțit asta. Așa, ăsta nu prea e cine știe ce cuțitul ăsta. Se tocește cam ușor, dar mie nici nu prea îmi place să stau să ascut cuțitele, dar am observat că e foarte important să ascuți cuțitul înainte să te apuci de treabă, pentru că îți ușurează extrem de mult treaba. Haideți să vă arăt cum subțiez o bucățică de piele. Subțiez și pe asta. Asta subțiez și bucățile astea așa pe lateralele astea. Latura asta și latura din dreapta. Haideți să vă arăt aici, că aici am... Așa, deci
Iau pielea, trasez cu șublerul, trasez cam la un 15 mm, am spus, îmi trasez o dungă și după aceea vin cu cuțitul, pac, și subțiez acolo la 1,5. Haideți că vă arăt cum fac asta. Așa, vedeți, am trasat pe contur. Mi-am pus benzile astea pe margine pentru că de obicei îmi zgârie placa asta, îmi zgârie pielea. Am subțiat astea. E clar că trebuie să-mi iau o, nu știu cum îi spune, care împinge așa și subțiază mai ușor. E foarte greu și trebuie mare atenție când subțiezi ca să nu străpungi pielea. Trebuie să fie cuțitul foarte ascuțit și durează și mai mult. Skyver-ul ăla cred că face treabă mai bună. Uite, pe ăsta am uitat să-l subțiez. Așa. Am subțiat și pe ăsta și pe ăsta. Următorul pas ar fi să prind, să cos astea. Așa, deci aici o să vină, da, să vă arăt. Astea sunt de la Vuta. Sunt din ala. O să trebuiască să cos astea și aici pun în vârf, o să fie undeva astea, de unde se prind toartele. Înainte să prind benzile astea de geantă, o să finisez canturile ca să arate mai frumos, elegant cât de cât.
Am terminat de făcut benzile astea 4. Le-am finisat, canturile. Am tras și linia pe care o să cos. În partea următoare o să cos aceste benzi pe fiecare parte. Și cam asta a fost prima parte. Vă invit să urmăriți și partea a doua. Sincer, m-am uitat așa pe internet și nu prea am văzut tutoriale cum să faci genți de genul ăsta. Am văzut puțini pe YouTube, chiar și în engleză foarte puțini, și am zis să fac unul. Vă aștept la partea a doua.